Verdea, Tobe, cel care m-a ținut și pe genunchii săi când cântam proiectul tatălui meu, Ion Aldea Teodorovici. Vladimir Colesnic, gitară. Nicolae Tabac, trombon. Petrica Căruță, trompetă. Dumitru Sergeev, saxofon tenor, saxofon soprano. Natalia Rotaru, vioară. Maria Hanibani, vioară. Ecaterina Ivanova, vioară. Carolina Crușevan, voce. Și Nadejda Angel, voce. Aldea Teodorovici Orchestra pentru dumneavoastră. La mulți ani! Ia să vedem cine e acolo. Cine e acolo? Hai să te pui. Bună seara, băieți! De seara Moș Crăciun! Moș Crăciun! Nici te-ai gătit cu Crăciun, pe Moș Crăciun l-ai dus tocmai aici. Vezi? Băi, ce faine la tine! Să știi că sunt onorată să fiu în ospăție la tine. Totul e perfect și bine. Flatată. Exact, ai dreptate. Foarte fain, drăguț. Vrei să dau de spate să spun ceva? Ia zi. Uite că au mai rămas câteva clipe până vorba aia, dar eu mor de foame. N-am reușit nimic să mâncăm cu fetele, că am tot alergat toată ziua. Unde? Uite, avem jucării de brad și poate totuși... dar nici chiar așa. Dar suntem în Europa până la urmă, îmi imaginez, băi, Revelion. Fără brad, fără bărbat, dar fără masă, nu poate fi. Nu, dar nici fără bărbat. Poate fi fără masă. Eu am avut o istorie într-un an cu 10 minute înainte de a bate ceasul ora 12, cățelul meu pofticios, pentru că era o friptură extraordinară făcută de mama pe masă, a tras fața de masă, a mâncat friptura, noi am rămas fără toată masa. E bine că am mâncat friptură. Noi am rămas fără nimic, noroc de neamuri că ne-au salvat, am fost, am mâncat, dar masa noastră n-a putut fi în acela. Trebuie să vezi că am și eu o istorie cu un cățel. Eram la București de Revelion și pe la 1 noapte zic, băi, hai să mergem până la munte. Am urcat cu toții în mașină, câțiva prieteni, mergem, o oră mergem și pe un drum național ne iese un cățel în față. Noi normal că oprim mașina, știi că nu era. Tragem pe dreapta, el se pune pe dreapta, tragem pe stânga, el se pune pe stânga, tragem pe dreapta, el se pune... Și uite așa, ne-am tot jucat unii cu alții 15 minute și zic, băi, cred că nu e ceva de bine. Dar bărbați? Nu, erau și femei. Nu crezut că era patocățea și voia să o las. Mie tare îmi pare bine că voi aveți istorii foarte curioase de anul nou, cu câini, cu mese, fără mese, da. Dar eu nu am. Nu. Da, nu am o istorie de Revelion, pentru că am adormit de un Revelion. Deci, efectiv, e despre tine, cu siguranță. Ascultă, n-am venit în casa ta așa fără nimic, deci Dara a fost șefa pe a aduce cadou, dar e din partea noastră cu toată dragostea. Mulțumesc, stai să vedem. Noroc! Eu sperată, Cristi. Dar... Parcă știam că e anul maimuței, dar văd că e o iepuță. Dara. Maimuțele s-au terminat cu 2 femei înaintea mea. Da, deci tu ești responsabil. Asta e discutibil. Înseamnă că plătești tu pentru chestia asta și vii să cânti un cântec cu mine. Dacă e asta... Dar noi dansăm, noi dansăm. Lasă repede să dansăm și iar noi o să cântăm. Haide-mă că să ne fie mai interesant. I gave you my heart. The very next day you gave it away. This year you set me from
so you can't catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Ooh, it's been a year, it doesn't surprise me. Happy Christmas! I love to you and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you catch me now, I know you fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Yeah. Crowded room, friends with tired eyes. I'm hiding from you and your soft eyes. My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. Based on a lover with a fight in his heart. A man undercover, but you tore me apart. Oh, now I found a real man to fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special, special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, baby, last Christmas, you gave it away, girl. I gave it away. Gave it to somebody special. Somebody special. Cristi, nu te supăra, dar eu nu pot așa, măcar ceva de băut tu ai prin casa asta pe undeva. Da, simțiți-vă ca acasă. Bucătăria e acolo, tot ce găsiți acolo, totul e al vostru. Super bine, să las că noi ne descurcăm, ne mergem să Dăruța? Poate plecați? Păi da, poate cineva dintre voi să mai cânte cu mine. Ca O, Cristi, eu nu cânt, așa că nu rămâne decât Tania? să cânti cu Tania! Hai să cântăm. Hai, dar cu mare drag. Sai, non so perché mi trovo a chiedermi cosa sarà questa paura che ho di perderti. Che cosa c'è dentro di te che ti fa unico e mi fa innamorare di te. Mi piace sempre passo i giorni stuzzicandoti con frasi come sto vecchiando sopportandoti. E forse è proprio il tuo carattere impossibile che mi fa innamorare di te. Cosa sei, cosa sei, cosa sei? Cosa sei, cosa sei, cosa sei? Sei qualcosa di più, senza te io che cosa farei? Cosa sei,
piace quando sei indecisa tra due abiti e chiedi quale massagia, che cosa mettere. È questo modo un po' infantile di non crescere che mi fa innamorare di te. Cosa sei, cosa sei, cosa sei? Cosa sei, cosa sei, cosa sei? Sei qualcosa di più, senza te io che cosa farei? Cosa sei quando dici di sì? Ogni istante anche adesso così. Cosa sei, non lo sai neanche tu cosa sei. Se tu sapessi come sei quando ti incavoli e mi ricordi cosa perderei nel perderti, e poi ti sciogli all'improvviso con due abiti e mi fai innamorare di te. Cosa sei, cosa sei, cosa sei? Cosa sei, cosa sei, cosa sei? Sei qualcosa di più, senza te io che cosa farei? Cosa sei quando dici di sì? Ogni istante anche adesso così. Cosa sei, non lo sai neanche tu cosa sei. Cosa sei? Per qualcosa di più, senza te io che cosa farei? Cosa sei quando dici di sì? Cosa sei adesso così? Cosa sei, non lo sai, non tu, cosa sei? Cristi, știi ce? Eu mă duc să văd ce fac fetele. Ok. Dara! Of, Dumnezeule, cu atâtea femei, mă simt în minoritate acum. M-au rupt, efectiv. Asta e că dacă vorbim de rupt, parcă era Andrei Glavan, era Alex Calancea. Formația rupt. Stai mă, că auzi ușa. Ia să vedem. Oh! Uite ce băieți! Salut! Băieți, într-adevăr, uite că cu atâtea femei aici nebuneam deja. Ce faci tu? Cum Ce fac? Uite, casa am făcut-o, avem orchestra, totul. Seara asta am încercat să amenajăm. Voi pe unde sunteți? Ce fac? Băi, seara asta am umblat foarte mult. Am fost colendatul, că când eram mici, știi, ca cu plugușorul am fost. Am strâns și covrici, de toate, dar am fost în vreo 6 locuri, știi? Aici de vreo 7, zice Alex. Da, uite, am și pentru tine câteva straști. Băi, la mulți ani, băi, cum îți merge? Dar ce s-a întâmplat? Nu, nimic strașnic. Stai, băi, dar el a fost colendatorul. A fost colendator. Păi, dar stai, cum să facem? Că noi în casa astăzi trebuie să cântăm, trebuie să dansăm, trebuie să... Apropo, să vezi cum îi apare vocea când ia chitara în mână. Ia uzi. Uite. Ia, hai, stigă. Ia, hai, moș. Ciocârlie! Dar hai să cântați ceva. Băi, hai să cântăm dacă tare putere încă, da. Hai să vă văd. Hai să.
there's a time where I can find some made mistakes that I can change. Show me the way that I must follow, and I will try. I am no king of any countries. My life is simple as a life. Oh, words of mine you will remember, like some religion in the dark. Smile to me, baby. Smile to me, baby. I love you and I need you near me. Cry for me, baby. Cry for me, baby. 'Cause you never help me if you try to lose me. I'm staying on the ground, the rain falls cold. My soul is burning when I think about you. I try my best to make you smile, but what I get is just rain and madness. I told you sometimes rain is out, and then you looked at me, then you smiled to me. Smile to me, baby. Smile again, the world is yours when you make no pain. Smile to me, baby. Smile to me, baby. I love you and I need you near me. Cry for me, baby. Cry for me, baby. 'Cause you never help me if you even try to lose me. The sound of words is just so much for me that I miss nothing but we do. 'Cause when you're leaving me it's getting colder, and I know nothing I can do. First time I thought you'd never be mine. The second thought was that I tried to anyway, and now I get the best I could ever get. Now I'm yours, now you're mine. Now I'm yours, now you're mine. Now I'm yours, now you're mine. Now you're mine. Băi, bravo pentru piesă, foarte faină. Eu mă gândeam să vă întreb, Alex, mai ales pe tine, cum a fost anul ăsta? Ce vrea să zic? A fost fain. Și știu cu Ruptu că voi parcă ați împlinit un an în octombrie. Și, nu știu, mă gândeam planuri de viitor, ceva, următorii 10-15 ani, planuri grandioase. Anul trecut, prin martie, am lucrat în studio la niște piese, vreo 10-11 am făcut. 12. Ei 12 jumate, dar aproape 13. Și o să mergem la anul, cred că peste hotare, să imprimăm albumul ca să bucurăm publicul cu el. Da, să le placă, să fie frumos, de-aia mergem peste hotare, o să facem un turneu peste hotare. Și în țară o să facem un turneu, neapărat, posibil, precis. Eu nu rămân decât să mă bucur, dar stai un pic, dar dacă tot Alex vorbește în limbajul ăsta, ia zi-mi, la mulți ani cum e, de exemplu? Da, Revelion. Place Revelion. Ce fain, mă. Ia stai un pic, dar dacă, de exemplu, să încerc eu să cânt, stai. Ia. Păi,
Asta ce ai cântat tu, de fapt, e că noi îți mulțumim mult că ne-ai invitat la tine acasă în această seară. Sigur că îți urăm sănătate multă, sănătate telespectatorilor. Mersi. Și mai urăm chestia aia. Stai că am uitat. Fericire! Cea din jos, să vă spun eu ce-am mai fost. Deci eu eram cel mai frumos. Eu eram cel mai frumos. Mi-a urlat să dorm în coș. Mărărița mă dă jos. Ce-mi zice? Stai bălbiță cu turna. Câte mori sunt pe la noi, câte mori ariți în sat, pe toate le-am sărutat. La Morișca cea din jos, să vă spun eu ce-am mai fost. Eu eram cel mai frumos. Așa-i, bă! Eu eram cel mai frumos. La Morișca cea din jos, la Morișca cea din jos, la Morișca cea din jos, la Morișca cea din jos. Să vă spun eu ce-am mai fost. Eu eram cel mai frumos. Eu eram cel mai frumos.
Iartă-mă, seduc țipând cocoarele. Iartă-mă, asfinte rece soarele. Iartă-mă, cu ochii stai mereu la drum. Iartă-mă, de atâta timp nu ne-ai văzut. Rozele, nu ție, mamă, ți le-am dus. Pozele, nu pe ale tale le-am pus. Cântece, nu pentru tine eu am scris. Iartă-mă, pe alta o să-i vis. Iartă-mă, seduc țipând cocoarele. Iartă-mă, asfinte rece soarele. Iartă-mă, timpul nu știu cum grăbit. Iartă-mă, nu îndeajuns eu te-am iubit. Rozele, nu ție, mamă, ți le-am dus. Pozele, nu pe ale tale în vrem le-am pus. Cântece, nu pentru tine eu am scris. Iartă-mă, pe alta o să-i vis. Nu ție, mamă, ți le-am dus. Pozele, nu pe ale tale vrem le-am pus. Cântece, nu pentru tine eu am scris. Iartă-mă, pe alta o să-i vis. Iartă-mă. O să-i vis. Elbow says Bună seara, prieteni! Salut! La mulți ani! Și mă bucur să te văd. Ei, salut! Bine ați venit în casa noastră! Salut, bine te-am găsit la casă. Stai că dacă mă uitam voi,
Am adus Pulga și Bruma. Ați adus iarna la noi. Am adus frigul. Ați adus frigul. Noi colaborăm doar pe timp de iarnă, așa că... Da, cu siguranță ne-ați adus o doză de bucurie și nouă, faptul că chiar în clipele acestei piese destul de dramatice, totuși, văzându-vă aici și având iarna asta așa de frumoasă, parcă ne e mai cald. Da, tu știi, iartă-mă asta a lui Ion Alde Teodorovici, e, pur și simplu, e atât de profund. Eu l-am auzit, cred că, a 73-a oară. Dar de fiecare dată are un impact extraordinar. Da, e într-adevăr o piesă care are și un dramatism și o energetică care deja de atâția ani tot persistă și probabil va fi mereu prezent în sufletele noastre, dar are și o istorie destul de amuzantă în pofida. Da, e ciudat, dar în 74, când s-au întâlnit prima dată Grigore Vieru cu taică-miu, deci de la o scânteie a apărut piesa, adică cei doi titani, când s-au lovit unul de altul, a răsărit așa o piesă care, uite, că se numește Iartă-mă. Și taică-miu prima dată când s-a dus la părinții mamei mele la sud, la Cahul, se gândea, măi, uite, am compus o nouă piesă și îi spune fratelui bunică mea că Ioane, uite, am compus o piesă, se numește Iartă-mă și ăștia tocmai se pregăteau de tăiatul porcului. Da, interesant e faptul că și Ion zice că, băi, uite, nu știu, dacă tot trebuie să tăiem porcul, hai, poate lui o cânti primul, știi? Prima dată. Primul și ultimul. Adică primul ascultător a auzit piesa. Primul ascultător a auzit-o și asta a fost ultima piesă pe care a auzit-o. Sărac ascultător. Și uite așa, i-a cântat-o porcului. Ironia sorții, el a fost sacrificat pentru o piesă care deja de atâția ani foarte frumoasă ne e dragă la toți. Și, da, eu știu că Mev parcă avea și el o piesă compusă de tine care se numește Iartă-mă. Da. Dar are povestești? Altfel de istorie. Ia zi. Cred că are și ea o doză de dramatism, dar și de... Da, sigur. Am terminat școala în sat și a mei mi-au cumpărat costum nou. Vedem. E al doilea. E al doilea. Da. Pantofi, m-am încheiat și eu așa până cum trebuie. Am ajuns la Chișinău, aveam o geantă foarte mare, plină cu mâncare, pe un an înainte, să nu cerșesc. Cum și bunica mea am primit la București. Venind din sat, am înțeles că Chișinău este un oraș de milioane de oameni, m-am rătăcit, aveam emoții foarte mari. Când am ajuns la troleibuz, m-am uitat pe buzunare și nu aveam bani. Cred că... Controlorii nu erau. Nu știu. De-aia și mi-am venit ideea de Iartă-mă, un timp nou, o nouă viață, e timpul schimbărilor, un nou început. Eu cred că 2016 trebuie să fie un an cât mai bun și pentru voi. Hai să ascultăm piesa. O vedem? Drag. Iartă-mă, spun de mult iubito, iartă-mă. Iartă-mă, cum țărmul iartă marea, iartă-mă. Iartă-mă, ca pomul cuibă de păsăre, iartă-mă. Da, iartă-mă, în inima ta sunt eu. Zilele sunt mai multe, zilele, nopțile devin mai reci, nopțile. Dragoste, a fi din nou iar, dragoste. Da, iartă-mă, în inima mea ești tu. E timpul schimbărilor, no. E timpul schimbărilor, no, no, no. E timpul
timpul schimbărilor, cu noi e timpul schimbărilor. E timpul schimbărilor, cu noi e timpul schimbărilor. Iartă-mă, sunt de mult iubit-o, iartă-mă. Iartă-mă, când cerul iartă luna, iartă-mă. Cum pictorul natura, iartă-mă. Da, iartă-mă, în inima mea ești tu. E timpul schimbărilor, no. E timpul schimbărilor, no, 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 no. E timpul schimbărilor, no. E timpul schimbărilor, cu noi e timpul schimbărilor. E timpul schimbărilor, au, cu noi e timpul schimbărilor. Oh, Anatol! Anatol! Hei, stai. Deci, o iei încolo. Da. E pe acolo. Ei, e vorba de prietenul meu bun, Anatol Rudei. A venit tocmai de la Soroca și mă duc, se aud pașii parcă, stai că vine la ușă. Bună seara! Ce oameni dragi! Bună, Cristi! Noroc, Anatol! Salutare! Da, uite, am venit și eu pe aici, pe la... Oh, de departe? De la Soroca vin. De la Soroca, da. De la Bulibaș, de acolo. Da. Cum e drumul? E cam cu zăpadă, dar... L-au curățit bine? Așa. Merge. Da, uite ce zăpadă frumoasă e la foarte geam, frumos, foarte Stai, frumos. ia loc. Eu să știi că mă bucur așa de tare că ai venit la noi. Merită efortul. Mă bucur și eu, sigur. Ce ai aici? Văd că ai un coș, probabil e un cadou. E un cadou sau câteva cadouri, deci pentru dar tine. nu trebuia, nu știu, adică doamna, soția, probabil sărumâinile, că așa... Da, dar nu este de la soția mea. Cum adică nu? Da, uite așa, deci este de la o doamnă de la noi din Soroca, care ți-a trimis aceste cadouri, dar stai că am și o scrisoare. Am și o scrisoare care... Acuș, un moment. Dragul nostru Cristofor Alde Teodorovici, deci este... Da, eu. Vă scrie doamna Ludmila din orașul Soroca. Vă transmitem cu mult drag acest mic cadou din partea familiei noastre. Mic, da. Și vă dorim ca în noul an să aveți parte de multă sănătate, putere și la cât mai multe cântări frumoase, așa cum ne-ați deprins până acum. Cu acest frumos prilej vreau să fac și o dedicație muzicală pentru soțul meu iubit, Petru, pentru neamurile noastre din Soroca, cu mătrii Anatol și Dumitru, dar nu eu Anatol, eu mă gândeam la nu. Verișorii de peste hotare și scumpii noștri nepoței de la Chișinău, Doinița și Mișulică. La mulți ani tuturor și un an nou cât mai roditor.
Tare vă rugăm să interpretați piesa noastră preferată, Barry White, Let the Music Play. Nu crezi, da? Uite. Piesa noastră preferată, Barry White, Let the Music Play. Păi, e incredibil. Nu vine să cred, pentru că e piesa mea preferată. Și e nemaipomenit. Păi, Anatol, eu atunci trebuie să-i fac o favoare doamnei Ludmila. Sigur că da. Și să mă duc să cânt cu orchestra piesa. Te las pentru puțin? Da, hai, da, hai, te rog. Play. I just wanna dance the night away. Hey, right here's where I'm gonna stay all night long. Ooh, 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 yeah, let the music play on, just until I feel this misery is gone. Moving, kicking, grooving, keep the music strong. On and on and on, and on and on and on, and on and on and on, yeah. Come on, yeah. 1, 2. I'm out here dancing and still. Back then there's the things I feel, the tender love we used to share, leave like it's no over there. Wanna dance the night away. Here right here's where I'm gonna stay all night long. Ooh, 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 yeah. Let the music play on, just until I feel this misery is gone. Moving, kicking, grooving, keep the music strong. Come on, I'm gonna be alright. If I can make it through the night, I just pretend she's here with me. I'll close my eyes, so please I'll see. I know it's make-believe, but it's the only one for me. Let the music play. I just wanna dance the night away. Yeah, right here is where I'm gonna stay. Ooh, all night long. Ooh, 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 yeah, let the music play on, just until I feel this misery is gone. Keep the kick and grooving, keep the music strong. On and on and on, on and on. On and on. Doamnei Ludmila de la Soroca. Bravo, Cristi. Mulțumesc, Anatol. Chiar a fost o plăcere să cânt pentru doamna Ludmila de la Soroca. Păi vezi că lumea admiră muzica de altă dată. Da, păi și noi cu orchestra și mă tot gândeam de faptul că noi încercăm să revitalizăm acea muzică din anii 80-90 și mereu mi-amintesc de duetul tău cu Nicoleta Todoroi. Cum era acea perioadă? Cum retrăiești acum acele momente? O perioadă frumoasă, adică era și începutul
carierei scenice, de fapt, și a mea și a Nicoletei. Deci un duet frumos care s-a închegat, adică în creație. Urma să vină și un album, dar a rămas undeva pe drum, rătăcit. Păcat. Asta e situația. Dar sper să reînvie cele piese de atunci, să le refac. Încă nu știu în ce formulă, dar aș vrea să revin la ele. Da, pentru că noi le ascultăm și astăzi și sunt la fel de prezente, știi? Și mă gândeam dacă vorbim de prezent, ce faci astăzi? Cum îți petreci viața? Mai ai muzica în clipele frumoase ale vieții tale? Sigur că muzica mereu mă urmărește sau ne urmărește, fiindcă ea ne alege, nu noi pe ea. Mai puțin creez, dar oricum mai caut careva modalități de salvare. De salvare și mai ales poate să restabilești multe din piesele care le-ai făcut în acea perioadă. Că dacă tot vorbim de acele piese, poate ne cânti o piesă îndrăgită, ceva ce îți stă promit sufletul. Plăcere o piesă pentru sărbători. Te rugăm. Vă venim la anul nou cu o veste veche, cu un pui de zurgălău tainic la ureche. Vă venim la anul nou cu o veste veche, cu un pui de zurgălău tainic la ureche. Lerui ler, flori de măr, lerui ler, flori de măr, lerui ler, flori de măr, lerui ler, flori de măr. Vă venim când vine o stea, iarăși peste lume, să vestească nașterea pruncului minune. Vă venim când vine o stea, iarăși peste lume, să vestească nașterea pruncului minune. Lerui ler, flori de măr, lerui ler, flori de măr, lerui ler, flori de măr, lerui ler, flori de măr. And I'm crazy for trying, and I'm crazy for crying, crazy for loving
Whoa, hello, Your Happy New Year. Excellencies. It's good to Happy see New you. Year. Please come in. Please come in. La Mr. Montagne. Capiola. Thank you. Please make yourself comfortable. Thank you. Thank you. Thank you very much. How are you? We are fine. How are you? Oh, very nice. We have a very nice home with an orchestra, especially for this evening. It's beautiful here. I brought you some gifts for the holiday that I'd like to Very present nice. to you. We have here, for example, a Christmas ornament Oh my gosh. from the this White is House. So beautiful. A gift from President Wow. Obama. Thank you. And also, I have here a very nice book on Washington, D.C., our capital. Wow. This is for you. Thank you. Thank you so much. Absolutely. Oh, thank you. Well, I don't come in empty-handed either, so this may look a bit like copycat, but from our capital, Brussels, a book as well. We did not coordinate this. No, no. Should I say merci beaucoup? Or... No, oui. Si Thank you. possible. And something which I promise not to talk politics today, but I will make a slight reference if you agree. Something which we think, or we from Brussels and here think, will be particularly useful for Moldova. Because at New Year's, at Christmas, we usually look backwards at the year. And I suppose that we don't necessarily want to get into that now. So we brought you a compass, which should point to the future. And should help the country forward on her way. Now, let me just underline, it's not geopolitically preset. It doesn't do either Brussels or Moscow. It just does directions. It does directions. Thank you. Thank you so much. I hope that this is going to help Moldova, you know, to find the correct path. Actually, so how do you celebrate the New Year's Eve, for example, in a family reunion or with friends or? It depends. New Year's for us, I think it depends also what generation you belong to. I think young people actually prefer to get out of the house on New Year's. They like to celebrate either with friends or in clubs. Others do like to celebrate with the family. Of course, if you have small children, it's hard to keep them up until midnight. And as you get older, sometimes it's hard for us to stay up until midnight. But it tends to be a holiday, just like Christmas, that you spend with family and friends. Christmas in particular, you tend to spend at home. New Year's, quite often, though, you go out. And I think most people are familiar, for example, with Times Square in New York City. For many, many years, it's been a tradition to have a ball descend from the Empire State Building and to mark the new year. It's a very, lightful, glamorous party. But here I think our traditions are in fact very much alike. But of course, if you look at this part of the world, you had for a very long time New Year's playing the role which Christmas does in our societies, and it was the family holiday. It was the night when gifts were given and so on. For us, New Year's is very much a holiday when you get together with friends, when sometimes, of course, you're with family, as my colleague said if there are small children involved, then maybe you don't go out as much. But in general, that's the socialization holiday, whereas Christmas is strictly family, and you very rarely allow anybody from outside at that moment. Then on Christmas Day, maybe a little bit more. Boxing Day, the 26th. Really? That in fact comes from, in the British tradition, for instance, Boxing Day is the day when you go around your friends with boxes. Wow, I didn't know about that. Actually, to say in the same manner, I was thinking that the New Year's Eve in Moldova is somehow a mixture, as you said, between Christmas and New Year's Eve. But actually, you know, I want to thank you for the gifts, but I've heard that you have another, gift to start learning Romanian language, and I wanted to asking you, Your Excellency, maybe to recite something in Romanian, if you might do that. Like a poem. Like a poem. I don't know.
You know, I've been working very hard to memorize something because I want to show respect for the Romanian language. I've been studying it for a few months. I obviously don't speak it perfectly, but I know that Romanian speakers very much revere the poet Mihai Eminescu, and I know that there's a very popular poem called Luceafărul, the Mihai Eminescu, and I can try to do it without looking at the teleprompter. This is a good one, yeah. So it would be: a fost odată ca în povești, a fost ca niciodată, din rude mari împărătești, o prea frumoasă fată. Correct? Yeah, amazing. Thank you. Thank you. And I did not look at the teleprompter. I saw that. I saw that. I mean, this is A plus or A plus. Yeah, An A. An A. Yes. But if we speak about the traditional songs for the New Year's Eve, as we said earlier, that for the New Year's Eve we have a mixture of Christmas and. Do you know the song representing this part of Europe, especially Moldova, that we sing during Christmas or New Year's Eve? I've heard it. And I know that in Europe it's Jingle Bells, and in the United States. Or Silent Night, which is another one. Or Silent Night, exactly. Which I think more in Europe would be. Unlike my colleague, I have not been here for Christmas or New Year's because I arrived this year at the end of January. So this will be my first time in Moldova for the holidays. Oh, that's a nice thing. But so, if you recited us these lyrics, I'm gonna try to sing to you a little bit of our traditional song for New Year's Eve, and it's called Moș Crăciun cu plete d'albe. I don't know how to translate it. I mean, Santa Claus with white hair. Okay. So let me try it. Moș Crăciun cu plete d'albe a venit de prin nămeți și aduce daruri multe la fetițe și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Moș Crăciun cu plete d'albe a sosit de prin nemeți și aduce daruri multe la fetițe și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun, tu ești moșul cel mai bun. Moș Crăciun, Moș Crăciun, tu ești moșul cel mai Jingle bell, jingle bell rock, jingle bell swing and jingle bells ring, snowing and blowing a bunches of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell rock, jingle bell time, dancing and pressing the jingle bell square in the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock tonight away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse flight. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jiggle around the clock, mix and a mingle in a jingling beat. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock, mix and a mingle in a jingling beat. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock, mix and a mingle in a jingling beat. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the
Bravo! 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 I want to thank you for coming to our very warm house, and we're waiting you for the old New Year. For the old New Year, we will come back. Happy New Year's. Happy New Year's. La mulți ani. La mulți ani. La mulți ani. Thank you. Hei, băieți, măi, ce bravo, măi, sunteți, măi, noroc, măi, cum e? Cum merge? Cum mă merge, măi? Noi umblăm și colindăm. Păi, am văzut și ne-am bucurat mult și cu domnul ambasador. Cum v-a mers anul ăsta? Anul ăsta a mers foarte bine. Moș Crăciun ne-a adus mai din timp mai multe achiziții. Avem un membru nou. Avem... Da, știu, e Vitalie. Da, este Vitalie Maciunschi în persoană. Un om foarte talentat și foarte bravo. Ca și toți restul. Da, și avem un band nou în spate. Deja suntem în noua componență Brio Sonores Band și următoarele surprize le veți vedea cu siguranță. Ce fain, mă bucur tare mult că în tendințele actuale totuși se fac cu colective mari, adică muzică adevărată, nu se stă singur pe scenă și așa mai departe. Mulțumim. Ce așteptări aveți de la nou an, 2016? Ce planuri măreți aveți? Cum va fi? Deja lucrăm din decembrie, am început, dar deja începem la din luna ianuarie. Avem ceva piese noi, începem producția de autor, sperăm să vă placă în curând. Asta e și mai bucurător și mă gândeam să vă întreb de maimuțe, avem pe cea maimuțe? Avem maimuțe. Vinovatul! Eu m-am înțeles deja că anul ăsta să fie tot ok, o să ne meargă de tot mai bine. Aveți un reprezentant, gata, deja sunteți asigurați. Două maimuțe. Două maimuțe și tu ești? Deci gata, deja sunteți bazați. Bine, eu aș vrea să vă mulțumesc tare mult pentru faptul că ați venit în seara asta la noi. A fost într-adevăr o bucurie pentru noi și o onoare că ne-ați cântat așa de frumos și la mulți ani! La mulți ani! La mulți ani! Bună! La mulți ani! Oh, wow! Eu sunt rai! Gata? Zici, băieți frumoși! Cristi! La mulți ani! La mulți ani! Bine ați venit la noi acasă! Ce faceți, bă? Noroc! Pe ultima 100 de metri am Salut, băiați! 2015. Ce e asta? Este un cadou! Este un cuib. Este un cadou. Un cuib clar văzător. Clar văzător. În chestiile astea se ascund profeții. Ouă. Profeții. Cu profeții. Dacă vrei, poți să vezi ce-ți prevestește anul. Hai, sunt pofticios, așa, să vedem. Un ușor fiert ar merge. Ia să vedem. Așa. Experții economici recomandă pregătirea intensivă a mămăligii și ascunderea acesteia în seifuri. Așa. Deoarece în mămăligă se ascunde aur. Iar aurul e cel mai de preț depozit atunci când orice valută cade. Deci trebuie să păstrăm mămăligă în... Și suntem băgați, deci frigiderele, toată lumea și le-a deschis acum. Da, eu chiar mă gândesc să fac mămăligă. Cu una? Mămăligă. Da, hai încă unul, pentru muzicieni. Nadia, încerci tu? Hai, Nadia. Hai repede. Veniano. În 2016, Cristian de Teodorovici și orchestra vor primi discul de aur, băieți! Iar aurul era ceva acolo cu aur și mămăligă, discul de mămăligă. Apropo de disc. Am venit cu încă un cadou, cu discul nostru, cel mai nou. Wow, felicitări! La mulți ani! Felicitări, băieți! Chiar e o bucurie, să știi. Cuibul Vise Elementare. Vise Elementare. Da, tu știi, asta e un album nou. E albumul nou, foarte faină coperta și să vă povestesc o chestie de când eram copil. Printre a 10-a, 11-a mergeam pe stradă, eram pe lângă Hotelul Național și când încolo văd afișe cu
Formația Cool Bull. Buhaiul Bengos. Da, și era o roșie mare, știi, care m-a Apropo de pomidor. Apropo de pomidor, da. Și am căutat vreo săptămână, zic, băi, ce formație cu o denumire atât cred că de era tare de bengoasă. Cred că era tare de mult, pentru că eu dacă mi-aduc aminte acum, pe vremea aia, doar, nu știu, cred că îngânam ceva în loc de cântat. Apropo, am un video pe care aș fi vrut să-ți-l arăt. E de pe vremea, e primul concert, să zicem așa, pe care l-am avut. Tot la Crăciun? Da, e un matineu. Deci, acolo, uite. Deci asta sunt eu. Asta din col. Da, tu? Mi-am crezut că tu ești veverița aceea. Nu! Asta e chestia. Vroiam să fiu veverița. Și a fost prima frustrare din cariera artistică în care nu m-au lăsat să fiu veveriță. Uite ce fericită veverițele, vezi? Da, eu eram Ce- dar tu? Să fiu N-am cântat până la urmă ceea ce am vrut. Și că ea. Păi băieți, hai tu ce să cântăm tot ce ne place nouă. Da, dacă hai, tuturor. da. Hai Dacă să tot facem e ce anul ne nou. place, că dacă... Reușim până la anul nou? I'm driving home for Christmas. I can't wait to see those faces. I'm driving home for Christmas, yeah. When I'm moving down the line, and it's been so long, but I will be there, sing this song. To pass the time away, driving in our car, driving home for Christmas. It's gonna take some time, but I'll get there. We'll get there. Tuck to toe and tailbacks. Oh, I got red lights on the ground. It happens, baby, yeah. But soon there'll be a freeway. It will be. Get my feet on holy ground. So I sing for you, though you can hear me when I get through. And feeling near me, driving in our car, driving home for Christmas. Driving home for Christmas with a thousand memories. Oh yeah. I take a look at the driver next to me. Ooh, yeah. Not to mention. He's just the same. It's just the same. Lovely, just the same, yeah. Ah, so lovely, just the same. It's just the same. Ooh. Come on. Yeah, top to toe and tailbacks. Oh, I got red lights all around. I'm driving home for Christmas, yeah. We Get can my feet on holy ground. And I sing for you, though you can't hear me when I get through. and feel you near me, Driving in our car, driving home for Christmas. Yeah, yeah. driving home for Christmas. With a thousand memories. With a thousand memories, yeah. Oh, honey, yeah. I take a Driving look. home. Look, the driver next to me. Yeah, it's just the same. He's just the same. Our family. Driving home for Christmas. Yeah. Driving home for Christmas. Come on. Driving home for Christmas. With a thousand
Ce fain! Vă mulțumesc tare mult, dragilor, și pentru vizită, și pentru piesă, și pentru cuibul acesta. Pentru culbul. Pentru cuibul. Culbul, buhaiul bengos. Să ai, Pentru anul becos. Da, să ai un an bengos. Toată lumea să aibă un an mai bengos. Mulțumim tare mult. Hai, o seară frumoasă, la mulți ani, în 2016 cât mai frumos. Ciao! Să aveți sărbători liniștite, dragii mei. Fix așa cum vă doriți. Să fiți sănătoși, să fiți mai calmi, mai îngăduitori, mai toleranți, mai buni, mai optimiști, mai înțelepți, mai deschiși la minte și la suflet. La mulți ani, dragii mei. Ioi, mă, că ăsta Jurnal TV-ul. Cum să fie Revelionul fără ei, mă, băiete, mă. Uitați-vă, colegi, a venit Jurnal TV! Andrei, s'il vous plaît! La mulți ani! La mulți ani! Salut! Cris! Salut! Ce revelion fără salată, Olivier, frate! Salată, Olivier! Mulțumim! Hai! Dați-vă comozi! Ora de ras te oliviește! Simțiți-vă! Ora de ras te oliviește! De fapt, denumirea corectă este salată băf. Dar noi am preluat de la ruși. Deci ora de ras te băfește. Mă băfește. Bine că nu te bârfești. Cristi, probabil că dintre noi toți, eu mă bucur cel mai mult că ne întâlnim, pentru că eu am ținut 32 de ani în mine o poveste pe care vroiam să o spun. Zic, când se întâlnesc cu omul ăsta și să-i zic odată, să mă laud. Cu 32 de ani în urmă, 1983, iarna, Teatrul Național, eu lucrez secretar literar acolo, are loc o festivitate, cântă mai mulți, printre alții și proaspătul duet, Doina și Ion Aldea Teodorovici, care au venit cu un bebeluș acolo. Respectiv. Asta era și la un moment dat trebuie să iasă în scenă și cui îl lăsăm. Ia că-i stare copil mititel, dați-l lui. Eu aveam, fata mea avea un an. Și eu l-am luat ca un specialist, ca un profesionist, așa. Deși mă temeam că muș, mama, nu, a stat așa de cu minte. Am vorbit cu el, s-a uitat la mine, nasul meu mare și ăsta. Nu plâns, asta e formidabil, nimic tot. Nu s-a speriat. Adică eu aș mai fi așa în brațele tale. Andrei, ia hai să încercăm, îl putem ridica acum. Nu, ce? Dă să vedem. Când ținem braț. Câte chile ai? Dar nu s-a schimbat prea mult. Vă dau chiliu adăugat. Da, Cristi, da, bună poveste. Asta nu m-am așteptat. Bagă în arhivă. Nu ți-a zis tata niciodată? Ți-a povestit cazul? Dar nu ne-am văzut de aproape, îl vedeam numai în scenă și ziceam, de-ai știi tu. Acum mă obișnuiți cu Băi, nu este să întâmplă numai în seara de Revelion, probabil. Eu am uitat că am și eu un cadou pentru tine, Cristi. Ia să vedem. Eu ți-am adus o cravată cu un nenic aici, o babă de omăt. Îl vezi, dacă îi tragi o sfârlă în nas, poate și să cânte. Da, uite. O să meargă bine cu papionul. Ia stai așa. Asta numai cu papion. Numai cu papion. Și merge, nu? Uite ce bun ești de prezentat știri, te invit alături de mine. Cristi, și să faci ție copii, până apar copilașii, ca să le dai și lor la... Combinația de culori e ideală. Așa se poate. Un albastru ideal. Eu mă uitam la cum saltă Costel farfuria asta cu Olivier și mi-am amintit o fază foarte haioasă legată de amintirea tatălui tău, extraordinarului compozitor Ion Aldea Teodorovici. Era în anul 1980. Era Olimpiada la Moscova. Băi, dar voi sunteți vechi, 80 de ani. Cât aveai? 10 ani? Eu în 83 aveam 13. Toate sunt vechi și nouă toate. Deci în 80. În 80, când era Olimpiada la Moscova, noi eram în Siberia cu o brigadă de agitație. Eu eram traducător la Olimpiada de la Moscova. Eu nici nu eram pentru grupuri de români. Nu era în plan, da. Eu nici nu eram în plan. Lăsați mai să spună omul până la urmă. Deci eram în Siberia într-o brigadă de agitație cu un grup de artiști. Eu nu. Tu nu erai cu noi. Se întâmpla în... Se întâmpla în 1980 în Siberia. Am înțeles. Mersesem la Alonca, BAM, Catec, unde lucrau moldoveni. Ne-am dus să-i distrăm pe moldovenii noștri.
am nimerit cu foarte multă dificultate acolo, cu avionul, trenul prin taiga, s-a oprit trenul, ne-a dus cu niște camioane, plouase cu o zi înainte, era o glodăraie până la genunchi. Noi cântam pe o caroserie, pe un mașină de la țară, pe un Camaz, frig, 2 cămine muncitorești și pădure. Atât. Deci romantică. Romantică. Majoritatea spectatorilor erau bărbați. Erau doar câteva femei acolo. Bărbați, toți îmbrăcați, parcă erau dintr-un film de groază. În trenciuri de astea lungi, verzi, cizme de cauciuc până la genunchi și glugi în cap. Că le se vedea numai gura. Mai mult nu se vedea nimic. Sinistru. Da. Noi cântam, era o atmosferă cam încordată pentru că nu se adusese vodcă în ziua aceea. Și toți așteptau ora... Siberia fără vodcă e ca pasărea fără pene. Țapii spășitori. Da, nu, că auzisem că 2 cămini chiar se certaseră la cuțit din o ladă de vodcă, în ajun. Ok. Deci atmosfera era încordată, noi cântam, Ion era conducătorul ansamblului vocal instrumental de la universitate atunci, în 80. Bucuria? Nu era. Abia se întâlnea cu mămica ta, pentru că i-am văzut în... Tu erai pe la Îngeraș pe acolo. Da, tu erai în proiect, probabil. Deci cântă Ion cu băieții primăvară și ajunge la refren, înfloreau câmpiile și uite textul. Uite textul. Adică s-a dus, știi că era foarte stresat. Înfloreau câmpiile, jucau farfurile și era astăzi. Noi ne țineam de nas, dar de fapt nu era deloc hazliu, pentru că după spectacol se apropie un bărbat așa mai înalt decât Costel, cu gluga asta în cap și vedeam numai mustață neagră și... Oi băieți, noroc că numai eu înțeleg limba noastră. Că dacă mai înțeleg eu și alții, vă prindem prin taiga. Am înțeles de ce a uitat. Asta Revelion, da. Am înțeles de ce a uitat versurile, pentru că nu era primăvară, logic. Dacă era primăvară, n-aveai cum să uiți versurile, da? Uite, când vine vorba de amintiri, Dumnezeu le amintesc de fiecare dată, de anul nou. Eram albă ca zăpada la grădiniță, pentru că maica mea era dita mai șefa de grădiniță și respectiv educatoarea mea. Și fain. Da, uite. Era o alintetură. Și invidiau toate fetițele. Da, normal. Nu te bucurai? Dar bine, nu mă bucuram de invidia asta și nu mă bucuram de acest rol, pentru că uram să fiu albă ca zăpadă, nu-mi plăcea. Și de ce uram? Pentru că mă temeam de Moș Crăciun. Până într-o zi, când am aflat eu că de fapt Moș Crăciun este prima mea educatoare, tanti Iulia. Și atunci eram pregătită pentru o serbare, stăteam absolut relaxată, ceea ce mira la culme pe maică mea, nu înțelegea. Și la un moment dat fac așa și ridic. Ce ridic? Să mă uit. Are tanti Iulia ștrampi sau nu? Dresuri? Are Moș Crăciun. Moș Crăciun, da, exact. Și atunci m-am uitat, dresurile sunt la loc. Ok, tanti Iulia, bine. Și atunci mă ridic frumos în picioare, când îmi vine timp să spun poezia și zic: tanti Iulia, acum o poezie. Și toți copiii au rămas siderați, deci toată lumea nu înțelegea de unde tanti Iulia. Am stricat toată povestea de Crăciun, toată povestea de Anul Nou. Îți dai seama, toți copiii au știut cine e Moș Crăciun. Da, te-ai răzbunat. M-am răzbunat. Păi ce înseamnă asta, să înfricoșezi copilul în halul ăsta? M-a interesat acum. Eu vin acum cu o altă poveste tot din copilărie. De fapt, în sate altfel se sărbătorea Revelionul și Crăciunul. E mult mai în familie. Și în familia noastră puțin bani se cheltuiau pe accesorii de Revelion. Acum toată lumea e nebună după ce înseamnă decorare. Noi primul brad l-am avut în clasa 10, unul jărpelit cu cam așa și noi. Și era brad. Da, noi în schimb nu am avut brad până pe la, tot așa, pe la vreo 10 ani. Ia ghiciți voi ce decoram noi în casă și puneam beculețe și jucării pe... În casă sau afară? În casă. În casă. Vedem că în curte ați cactus. Cactus? Bună idee pe post. Cactus pom de Crăciun? Da, poate mexicanii și jucările mai bine. Are ace, ca și bradul. Da, până la urmă, contează ce-ți imaginezi. Pe olean. Toate familiile aveau, noi aveam 3 oleane. În bucătărie era olean. Dar în camera unde este cotloanea, știți ce înseamnă cotloane, da? Lejanca, da. Lejanca, da. Acolo era un trandafir chinezesc. Cum se spune popor chitaiscă, e roză, să mă înțeleagă tot. O chitaiscă e roză frumoasă, înaltă,
înalt, aproape până în pod, cu niște frunze verzi mereu. Și noi împodobeam și în jurul ei spuneam poezii și așteptam cadou. Frumos? Nu știu cum pentru voi, dar iată, eu, de exemplu, pentru mine anul nou însemna momentul când începeam să-mi pregătesc părinții sau sora lui taică-miu să-mi pregătească costumul de anul nou pentru matineul de la grădiniță. Moș Crăciun era. Apropo, uite, că tot mă întreabă lumea de când am visat eu să devin actor și le spun că prin clasa a 10, acum îmi dau seama că reflexul ăsta sau cumva de a schimba costumele, de a mă simți, eu mă simt mai bine când pun o altă haină decât a mea pe mine, imediat parcă așa, se trage tocmai de acolo de ce e cu chestia asta din grădiniță. Da, dar nu se făcea așa cum se face acum. Acum sunt tot felul de costume gata, se închiriază, te-ai dus, ți-ai luat, domnule, costum, ai venit cu el, frumos, Spider-Man, nu știu ce, Batman, Spider-Man, mai departe. Elsa. Da. Dar atunci știi cum? Deci tăiam din hârtie, dar cel mai important era cum îmi făcea maică-mea, uite, strălucea. Vezi? Deci cum strălucește, de exemplu, da? Că asta cred că e făcută. Dar atunci, ca să obții așa un efect, nu era simplu. Maică-mea ce făcea? Lua un ciorap vechi, punea acolo toate cioburile de la jucăriile sparte din alți ani, le strângea, nu le așa, le pisa cu ciocănașul și cu lipici pe pânză sau pe hârtie, desena cu el așa, presura și făcea tot felul de ornamente, scria anul 1976, de exemplu, da? Și, domnule, am fost cheia sol, vă puteți... Nu do. Dar nu înțeleg de ce nu do, re, mi, sol. Cheia sol. Da. Voi nu știți muzică, măi, sunt două. Este fa și sol. Eu nu eram fa, eu eram bărbat, eu eram sol. Hai, dar solul e... Cuvântul sol e mai bărbătesc decât sol. Da. Uite, eu vă povestesc, dar eu am paronie. Ia uitați-vă. Eu vă arăt, ia. Cheia sol? Nu. Am cheia sol. Ia că pe ăla, asta e cu cheia sol. Hai, mai domnule. Da, am iepuri. Ia. Da. E puroaș cu coadă scurtă, a venit Picioare lungi. Eu uram costumul. Picioarele erau lungi când eram mic, au rămas acolo, nu au mai crescut. Am avut și eu o dezamăgire ca și tine, apropo de Moș Crăciun. Când l-am văzut că e îmbrăcat în halat de doctor, n-am mai crezut deloc. Tu știi că și eu am fost iepure și am o poză în care plâng și sunt cu maică-mea alături cu alea. Dar stai mă un pic, că e ora 12 aproape. Îmi bate acum și orologiul. Trebuie să începem să cântăm ceva, de anul nou. Tinerețe, poezie, oh da, care veșnic vă îngând. Trec tristețe, gelozie, dar speranțele rămân. A căzut din cerul steaua, focul ei s-a stins ușor. Cade frunza, cade neaua, aveți o altă de sentimente frumoase! Un 2016 cât mai glorios! La mulți ani! Sentimente, Latte, margarete, flor de care anselo, sentimente de amor, Sentimente, doamnelor și doamnelor!